Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou vlog aici cu Denis. Denis Alba pe YouTube, el. Da, se prăștește. Astăzi am făcut un video cu Andrei Gaming. Nu am putut face mai repede cu Denis, pentru că el s-a culcat dimineața, n-a putut dormi și nu s-a trezit până pe la vreo 2-3. Și acum ne-am decis, vom merge pe Dolmă, am mers aseară, dar vom merge într-o plimbare mai lungă și asta va fi numai un vlog. Și după vom mai face, cred că 2 sau 1. Revenim când urcăm, că ia uitați ce pantă pe acolo trebuie să o luăm. Sper că s-a văzut. Pe acolo, da. Nu, ne ducem. Hai, încerc să filmez. Mergem. Hai că nu mai pot filma, că e o pantă mai mare aici. Și mi-e frică că îl scap. Bun, fraților, am ajuns aici sus, Mureșul acolo, dacă se vede, umbra noastră. Da. Și acum vom merge. Bicicletele, dacă se văd, și scuterul nu cred că se văd, că nu pot să mă uit, că pic. Deci suntem pe din asta de beton, un perete, să zicem. Am să filmez drumul un pic. Da. Drumul un pic, am să-l filmez după cum am zis. Ok. Drumul acesta. Dacă vrem să veniți aici, Îi în Ilia, pe strada Brodului. pe la casa aia. Pe la casa ce am făcut, bântuită, ce am făcut acum 4 luni sau 5 luni. Sau un an. 5 luni, că au fost primăvară. Da. Și s-ar făcut 2 ani de când am filmat cu Ștefan și cu Alex, parcă cu fantoma aia Fail, fantoma Fail, care a fost făcută de Alex. El a fost în cimitirul de acolo, a fost aia și da, s-ar făcut Pasărea. Hai ce m-aș speriat pasărea. Doamne, asta nu-i videoclip, s-a desperiat, e doar o plimbare. Hai, dar se vede bine de la soare, care de-ar apune. E doar o plimbare și ca să vedem. Da. Dacă se mai este acolo. Revenim imediat, că vreau să-i spun și nu vrea să se audă pe fundal. Bun, oameni buni, cred că vom merge la nașul meu. Că acolo e o poartă deschisă, poarta de la cimitir unde e îngropată bunica mea, și el are o fermă de albine, parcă. Și poarta deschisă și ne gândim că e acolo, merg să-l salut, coborăm de pe Dolmă și după continuăm video-ul. Dar mai avem până la colțul ăla. Dar sper să putem să coborâm, că dacă nu mergem înapoi, închidem video și mergem până la el, că vreau să-l salut dacă totuși prind ocazia. Merg și până la bunica mea la mormânt, că n-am nimica. Auzi la căpie aia cum urlă. Pe acolo trebuia să mă duc la nașul meu, pe acolo. Roata și așa mai bine vii pe aici printre... E un drum pe lângă lanurile de porumb și... Dar eu nu v-aș recomanda ca să mergeți prin lanurile de porumb, că poate să fie șerpi sau ceva animale care te pot mușca, bursuci. Da, se pot ascunde seara. Da, și pe aici un drum scurt și după cimitir îi în față. Ia uitați Mureșul, ce fain se vede, fraților. Mureșul acolo, cred că s-a văzut. Și acum găsim o ieșire. Hai că putem coborî totuși. Am mers mult până nu cu ăla de acolo. Și aici, dacă ia să Mureșul, Doamne feri, și noi mare, oi, aici Dolma asta. Parcă acum cât? 10 de ani, vreo 30-40 de ani, o ieșit Mureșul, tot satul. Cred că povestiți străbunica mea, fie iertată, ce-a murit acum, că s-a inundat și ei s-au urcat în pod. Fier. Da.
Și acum au făcut barajul ăsta, dolma, cum se zice. Mă, ce e acolo umbră albă? Bă, bune. Se vede acolo ceva alb, stai să dau zoom. Nu se poate, că filmez pe tele. Oh, e un om. Uite, pe aici vom coborî, cred că. Și revenim când ne întoarcem. Că mergem acolo și ne întoarcem înapoi. Pa! Bun, oameni buni, am revenit, am văzut la nașul meu. La stupi. Vom merge mai încolo, că vrea să ne dea mieză. Merem pe acolo. Nu mergem. Dar vrea să mergem pe aici, dar nașul meu a făcut un lac și că nu a venit apa și a venit unul, nu știu că e locul lui, și l-a adâncit și burenile alea s-au făcut peste. Și eu zis că are peste 5 metri adâncime și nu are rost să ne riscăm viața pentru ceva. Diseară, după cum v-am mai spus, vom merge în cimitir și o să mai facem un vlog, cred că, sau gaming, sau nu știu, după ce terminăm asta. Acum cred că închid filmarea, că nu mai are rost, că deja 7 minute filmate aproape. Și mergem mai tare și venim la nașul meu. După asta să lăs și pe nașa, că n-am fost din la ea, că e frică să lăsăm alea așa, de-ani proastele, le lăsăm pe acolo, cine știe, cine vine și le fură dacă stăm mai mult. Că și ieri le-am lăsat, am stat cu inima în cui, așa-i Denis. Cine știe, unul ce se nimerește, vine aici și dă de alea și le fură. Dar și mai ales scutere, nu? Mai ales scuterul, da. Dacă biciclete, cred că are aproape toată lumea. Da, dar scutere, ciuciu. Nu are nimeni. Aproape. Da. Oameni buni, închidem filmarea. Vă mulțumim celor care v-ați uitat la ea. Dați like, subscribe și apăsați pe clopoțel. Pe Instagram Rusu Ciprian Andrei. Și dacă nu dați like, eu mă duc. Da. Ia uitați. Nu. Așa. Pe TikTok Rusu 301 sau 309 parcă. Și atâta. La revedere. Ne vom vedea în video următor.